zicem în această dimineață despre un grup de voluntari care a venit din Marea Britanie. Vă zicem pentru ce a venit grupul ăsta de voluntari din Marea Britanie. Au venit să facă un program distractiv pentru a le oferi zâmbete celor mai triști copii din țara noastră. Deja al 3-lea an consecutiv tinerii vin cu un program distractiv, dar și caritabil, cu multe daruri și haine pentru mai multe case de copii, dar și familiile social vulnerabile din mai multe regiuni din Moldova. La finalul celor 6 zile de activitate, copiii se vor distra la Bradul din capitală, vor merge la cinema și se vor delecta cu mâncăruri alese. Ce îi motivează pe voluntari și ce au pregătit pentru anul ăsta aflăm chiar acum. În ajunul sărbătorilor de iarnă, fiecare din noi poate fi mai bun, oferind clipe magice și zâmbete copiilor nevoiași, așa cum o face un grup de voluntari din Marea Britanie, care prin intermediul unui proiect caritabil va ajuta în această iarnă peste 200 de copii din orfelinate și familii social vulnerabile din Moldova. La moment noi avem 6 voluntari internaționali în țară care au pregătit un program mai deosebit și pe parcursul întregii săptămâni urmează să realizăm diferite activități în diferite părți a Moldovei, atât prin sate cât și chiar în oraș. Intenționăm să aducem copiii din sate în Chișinău pentru a-i distra. Dacă pentru unii asemenea activitate este o premieră, atunci o bună parte din voluntari se implică pe tot parcursul anului în colectare de fonduri pentru copiii Moldovei. Amy Turner a revenit în Moldova pentru a 10-a oară. Face asta pentru că vrea ca toți micuții să aibă o viață mai bună. I do it because I think of what my son had and I would like to help other children have like a normal life. And in the orphanages, they just need love and cuddles, and we can do that. It's free. Acasă muncește în calitate de inginer, iar posibilitatea de a ajuta pe cei săraci îl face pe Alex Kay să se simtă cu adevărat util societății. I wanted to do something different, do some volunteering with children, helping out. I looked at Romania or Moldova, and I knew nothing about Moldova, so I come to a new culture, new places, and just to try to help with some children. Timp de 6 zile, voluntarii vor organiza serate cu Moș Crăciun și Alba ca zăpada pentru copiii din 2 orfelinate. Totodată vor vizita mai multe familii social vulnerabile din satul Bobeica și Ciuciuleni.